O salut fraților și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vă promit acum să vă adăugați locomotive române și din trains. Pentru că dacă vă colecționează minunați, bine, n-am cine știe ce, dar vreau să arăt. O locomotivă care îmi place mie super mult. Da, hai să acum vedeți. Și până pe odor și ele. Bun, iată că am revenit. Acum uitați-mă aici o mână de CTR-uri EA105, 100, nu știu de ce nu mai. Până mă, bine, hai să vă arăt locomotiva mea care îmi place foarte mult. Delfinașul, tată. Cea mai puternică locomotivă care o am. Și repet, schimb nu știu ce să zic. Nu aș vrea să-l schimb, că e prea frumos. Dar de acum hai că vom trece la tutorial. Bun, primul pas. Intrați în magazin Play și căutați RAR. Da? Căutați RAR. Bine, mi-a scris așa. Și avem aici aplicația. Asta trebuie să o instalați, da? După ce ați instalat-o, închideți magazin Play. Intrați pe Drive dacă aveți add-on-ul, dacă nu vă luați o descriere. Să vă luați. Așa că acum aici mai multe. Vreau să-mi bag aceste dieseluri. Da? Da, și dacă tutorial VGR vede videoul ăsta, VGR, să știi că mi s-a făcut copie singură, nu știu ce am apăsat, mi s-a făcut copie singură la asta. Așa că vom reveni după ce se instalează add-on-ul. Bun, este aproape gata. După cum vedeți, ăsta nu o să vă las în descriere pentru că nu este al meu. Da? Și intrați în el. Aici avem locomotivele, vedeți, marfă, infrastructură, așa mai departe. Ce faceți? Țineți apăsat ăsta și dați aici rename. Ok? Rename. Eu am mai multe H-uri, o să mi numesc în H40. Dați seama că am găsești. Da. Dar se calculează ăstea. Sper că n-am nicio eroare. N-am avut nicio eroare. E bine. Hai să dăm după up to one level. Bine. Mai întâi dați copy în clipboard și după up to one level. Până vedeți Complete Navigings Android Trains. Intrați în file, în User Data, Operational și asta. Da. O să pauză și revenim să se pune asta aici. Bun, între timp s-a pus. Dați aici 43, da?
jos, dacă vă apare ASTDX, îl ștergeți, îi dați delay, țineți apăsat pe el și dați delay. Ok? După, mergeți în Drains Resource, Pre-Build și aveți aici ASTDX. Îi dați ștergere totală. Da? ASTDX, ștergere totală. Închidem arul, închidem tot și revenim din Drains. Cum ce am revenit din Drains, uitați, mi s-au instalat. Uitați. O arăt acum. Hai, bă, cărcă-te azi. Uitați. Să vă arăt și infrastructură. Unde e? Uite la aici infrastructură. Nu geme, uboule. Sper și locomotiva mea preferată de aici. DA010. DA010, uitați-o. Deci dacă v-a fost de ajutor tutorialul, lăsați un like.